Salutare, sunt Extremă și v-am găsit la al doilea episod din... Cum să o numim? O serie Nu. în care eu țin o sabie și un topor. Aventura celor doi frați. O sabie și un topor. Da, bun, aventura celor doi frați. În primul episod n-am avut idee, dar titlul mă fix în curs și acum dă este partea a doua. Da, ne gândeam să ne mutăm. Pentru că, da, mutare, fură tot. Da? Dă-te drept, fură tot. Acoperim urmele. Luăm ușile pentru că o să ne trebuiască. Nu și de să o folosim. Este scăcat. Da, papa. Bun, și acum vom căuta un loc bun de casă. Vino cu mine. Am puțin lag. Randezi. Da. Ha, vino. Eu am 30 FPS, că ăsta deci se mișcă bine. Am 50 și. Mă simt ca popisiul vechi în puii mei. Oh, găinuțe, ce dracu e ăsta? Ce? Ah, mă atacă! Ce? Fugi! Ce? Zombie pitici! What the fuck? Mă atacă! Sunt zombie pitici villageri în puii mei. Și de ce sunt atât de mulți? Mă te căca pe tine. Mine mă atacă doi. Bă, pula mea. Gata. Ce speria Robert. Ce că... ce sunt ăștia? Fata. Eu eram blocat într-o groapă, unul a trecut pe lângă mine. S-au dus toți așa, de mai cărnos. Toți pe mine. Ai mai puțin armură la picioare. Și vreau să facă ceva cu picioarele mele, nu? Da, să și le bagi în cur. Uite trestie. Și schelet. Cine facem? Eu trestie toate scheletele. Mamă, ce a dat 316! Mă? Bă, eu să ce bine mă nimerește, bă, sub apă. Bă, tu știi... Iotel! Mă bate, ajutor, ajutor. Ha! Să-l ajut? Așa. Mă duc să facă... Bă, după să-ți trimit un link, frate, te cași pe tine. Bă, îmi trebuie niște... Bă, da, tu ai văzut un pension până acum? Nu, vrei să facem arc, nu? Da. Bă, nu vrei să ne stabilim puțin aici, știi de ce? Ca să prăjești și eu mâncarea asta. Eu am foarte mult mâncare. Dă și mie! Adică mâncare de prăjit, am 18. Bula mea, 19. Hai, ne oprim puțin pe câmpie sau ne facem casă pe aici? Nu. Nu, pune un furnace. Na, bine. Păi e Jean. Ah! Un căcat! Schelete! Selp! Să-mi bag ceva în zeama lui. What? Au. Ungurubulan! Căcam aș... Ungurubulan! Ăsta... Așa... Foai de pula mea. Tu nu te-ai speriat? Nu știu de ce am pus pula mea. Bă, dă și mie... Stai. Așa. Prăjește-le. Ne facem o mini bază aici, nu? Dacă n-ar veni zombie ăsta, e capaț. Am putea să facem o mini bază. Am făcut și o carte. Câte cărți ai tu? 3, 2, Dă-le. 2. Dă-le. Am nevoie, Dă-le, mă, să fac bookshelf. Pentru! Ca să avem valoare. Arcul în 1.9 e prea OP. De la scheleți. Nu de la scheleți, poate atâtea săgeți, deci poți să trag o săgetă, trebuie să-ți bag strength, știi? Ah, da. Papun, SG, cred că o să fie... Oh my! Haide, Alex! S-a prins... Al celor 7000 de Roberts! S-a prins un de ăla, știi, să te bară să-și dea leaping în sus. Deci mi te rog. Ce? Te duc. Spate! Ce? Să-mi bag pula în de. Uite, m-am decăpat ăsta. Eu am 17 mâncare de pui. Am găsit de ăștia și cred că... Hai să ne uităm puțin pe aici să vedem ce putem. Nu, fugi de Robert! Eu? Nu, căcatul ăsta. Help me. Eu ce? Eu un iepure? Da. Doamne. Homen. Tot ce vor bărbați. Lasă-l mie! Bă, frate, vreau și eu. Ial, it's yours now. This is the arc! Dă-mi toate săgețile care le ai, că de nu bag. Ce? Stai puțin.
Dă-mi-le, bă! Să mor căcatul ăsta. Dă-te drept. Să învăț eu una? Da. Hai, Da, dă. dacă îmi dai mâncare. N-am 4 bucăți, dă-te, mă, ta. Am 9 săgeți. Dă-le încoa, ia mâncare. America. Am 13 Nu și-am mâncare din Fernanț. Am 13 săgeți. You can move the storm. Se termina cu ce fel zburdă handicapatul ăsta. Am 8. Hai că iau și o. Hai, ia-le. Enderman, 2. Să-mi bag geam. Schelet și căcaturi și vino. Hai mă, vii? Bă, în spatele tău! Ah! Help! Te rog! Băga mi-aș distrusul în tine. Mamă, ce viteză are! Asta e distrus! Ce viteză are! Nu! Copil distrus! Du-te acolo! Mor, frate, ce viteză l-am omorât. Mi-a dat un căcat. Cum alerga ăla? Deci ăla era hack pur! Dă-l în pista, mă, zi! Dă-l pe el! Dă-l pe el! Dă-l pe el! Dă-l pe el! Mamă, ce zburdă ea copilul! Dă-l pe el! Dai, mă, dă-te, mă! Dai, mă, dai! America! Dă-te, bă, încolo, îți dau cu pumnul cu ocalar! Lasă-mi-l bine, nu mai da! Nu mai da! Ți-a dat perlă. Ei, nu, ia crafting-ul ăsta. Ia-l tu că nu mai am loc. Haide. Vino cu mine. Bă, câte flinte ai? Flinturi? Da. Am 0. Am 7 pene, frate, îmi fac săgeți. Manele! Bă, să-l bău. Bă, făceam CD! Scoteam CD de muzică, bă, dacă îi lăsăm să se omoare. Știai? Da, știu. Mă, Mai ai mâncare? ce idiot am fost acolo. A? Așa. Hai. Dar lasă, Mâncare. tu ce nivel ai? 10 și aproape 11. Mă, eu am 8. Spate. Hai să fugim de ăștia, că-s prea mulți de înconjoară. Lasă că îi batem. Ajutor! Bun. Ah! Mi-a dat un cartof căcatul. Nu știu. Avem și acum ne cultivăm și fermă. Am și 12 semințe. Unde vrei să ne facem casă? Undeva unde să nu fie atâția creeper. Eventual. Într-o pădure mai plată, de fel. Bă, Ce deci... facem aici lângă pădure? Ah. Uite, bă, vino aici. Aici ne facem. Nu! De ce nu? Să ne facem o casă de aia mare etajată? Da, aici. N-am... Suntem și aproape de pădure. Da, și e pământ destul de plat și o să avem... Hai, începem aici? O facem din bărci. Doar din bărci? Păi avem prea mult bărci aici, ești nebun? Ok, în episodul ăsta adunăm tot lemnul, deci adunăm până ni se strică un tobor întreg de fier. Fiecare. Haide, începem. Îți dai seama, bă, mai știi când am făcut seria așa, am luat nu știu câte stecuri și nu ne-a ajuns? Nu ne-a ajuns, dacă ți-aduci Da, aminte. știu. Facem două cărți să facem una. Una, frate, de ce două? Fiecare are de lui, mai știi? Atunci era de pe... Da, atunci avea fiecare casa lui. Și ne mai luasem și de pe Game of Thrones toporul, mai știi? Da, știu. Da, care spărgea... Am tu nu mă ajuți? Nu, stai mă că sparg aici. Și ne facem... Am eu semințe. Nu, sparg ca să avem teren. Bă, fii atent, tu știi ce o să trească? Lasă-mă pe mine să sparg. Ai făcut topor? Am topor. Da, de cât te las? Dă-mi-l mie. Am nevoie și eu de el pentru casă. Nu, că tu nu sapi. Tu știi ce faci? Iei mult dirt. Fii atent, vino. Iei mult dirt din astea. Mult mai distanțat și punem aici. Ok, ia. Ca să că nu facem o mititică, știi? Ai iron? Mai ai iron? 1.
De ce? Da. Faci lopată. Da, dar aveam nevoie ca să fac o găleată ca să scot toată iarba. Da, da, și asta e idee bună. Da, atât am avut. Rândul lui Alex să-și facă treaba. Și ce facem ca să o chemăm? Da, hai să filmăm ca să nu zică lumea că Uite, vezi cave-ul. e chei. Da, e cave în stânga ta. Ne le explorăm, da? Încerc să fac terenul aici tot. Tot. Am deja un stack. De ce? De dirt. Mamă, ce chif mare. Ai auzit? Da. Dă-i tare, tată. Mamă, simt durerea 40 de FPS-uri. Eu am 50. Bă, 61. Gata, și-a revenit. Am 120. Bă, mai la frame-uri. Nu cred. E ceva în viață. Uite un chei mare. Dă-l măsa. Bă, de curandatul ăsta e... Deci nu cred că de iau la FPS-uri. Stai, bă, 300. Stai, bă. Du-te. Bă, 300. nu te opresc videourile, te opresc. Te opresc. Pauză, dă-te încolo. De ce? Pauză. Pui mei, bă, era 12%. Mamă, sau... Tălă, mă, să gata, frate, 200. Altă viață. Am 500 eu. Bă, ia de F3-a, să vezi ce se zice în chat. De bază, de alt chance. Asta nu era, știu. Știu că nu era. Spune și mie cum am 500 de FPS-uri. Câte? Zi-mă câte. 500 am avut pentru o secundă. Bă, bă, tu vrei să te iau 2 ceancuri. Bă, bă. Eu las copaci în aer, nu am stres. Pisiule, nu te rugini acum. Era PC-ul meu carton. Pisiule, deci te schimbi eu la anul, dar asta e partea a doua. PC-ul meu carton. Bă, tu ai lăsat copacul ăsta în aer, ești tâmpit. Am mai lăsat copaci în aer. Îmi dau seama. Deja am un stack și... Deja am 4 steak-uri acum. Dintr-o lopată? Bă, dar tu ai model de casă șmechera? Ei, nu prea. Nu? Nu. Ce vrei să facem o casă de-aia pătrată? Da. Bă! Bă, căutăm pe Google. Bă, naiba. Ce? Bă, naiba. Vreau să fie o casă mică și de desubt palat. Nu! Nu mai ai lopată. Lasă, tu zici și acum fă plat, terenul. Am 4 stick-uri și. Nu, eu zic să facem o casă de aia. Uite aici. Ce? Tu vezi aici? Ce? Ok. Ce mă care? Ăsta? Aha, Am fost în el. Se termină imediat. serios? Da. Bă, pare mare. Nu, e mic. Cât am filmat oare? Aș putea să mă uit, dar Milena. Să mă uit? Nu. Știu o surpriză. Surprise, motherfucker. Bă, jucăm după un comp? Dacă nu vin părinții mei, da. De ce ar veni și... Vreau să fac aici. Aici. A, și dacă vin, te mai joci? Da, îi spun că vreau să termin. Oricum nu mă culc. Dacă cât te culci? Dacă 11-12. Păi cât e ceasul? 9? S-a făcut... E 2, e 10. S-a făcut 10? Și până la ce oră te culci? 11-12? Sper. Crezi că și mai e mult, nu? Nu cred. Părinții mei s-au obosiți. Păi și pe tine de ce nu te lasă? Nu, I don't know, că Sara vrea să se culce. Nu vrea. Vrea. Și? Și dau tot să stau la telefon, știi? Dar stau în cate de asta. Te duci în sufragerie. Nu am voie că se vede lumina la ceva genul, știi? Păi stai pe întuneric. Ce fac că se face Te de joci pe laptop.
Serge. Da, sau în bucătărie. 8. Care... Sau în baie, pe wc. Da, mă duc în baie pe WC, știi? Sau pe... Bă. Dar unde e care e cea mai depărtată cam? Da, probabil îl sunăm ăsta. Ce? M-a sunat să mă întreb dacă joc Daisy, dar nici măcar n-am Daisy, știi? What? Ok, vină ca să vezi dacă e destul de plat. Bine, asta era un alt prieten, dar nu acum. Acum m-a sunat că nu pot să vină el, că se duce nu știu unde, părinții. Dar tu ce-ai, frate, de te duci la prieteni? Și n-am voie. N-au părinți pe ce să te întrețină. What the fuck? Mă duc la prieteni, fiindcă tot săptămâna stau singur. Știi? Și n-am ce face. A, nu stai cu mine pe Skype. Când nu am voie la piscine, nu pot să apă pe Skype. Vino încă să vezi. Dar ce, acum te iartă și îți lasă PC-ul definitiv? Nu știu. Sper din toată inima să fac așa ceva. Să mă bucuri cu această minune. Vino încoa! Fă-te încoa! Stai așa, fă. Ghiță! Avem Gravel. E destul de plat? Mai fă pe aici, pe... Da. A, cu care lopată și cu care dirt, că mă doare mâna de la când am să bat dirt. Bă, hai, îți dau lemn... Bă, că facem o casă de pe Google? Nu știu, dar eu acum fac ucicile noastre. Robi, poți să faci ceva? Ce? Caută pe model de casă. Bă, naiba, nu pot, că mi se mișcă greu, foarte greu netul, nu știu de ce, că... A, da, am instalat căcatul, am instalat la Mirilis. Ce? Am instalat la Mirilis. Dar pentru? Nu știu, am instalat la Mirilis, că vreau să mă apuc și eu de filmat. A, da. Și era shit, era fake. Da. Crezi că PC-ul te ține de filmat? Da. S-a mort. Am filmat Direwolf, un modpack și mergea în 70 de FPS-uri. Direwolf. Da. Adică ăla care joacă... Nu? Dar joacă cine? Cine joacă youtuberii ăia, mă? Nu știu, eu știu că am văzut la un youtuber. La Eragon. Ah, da, mie nu-mi place totuși de Eragon. Mie mi-a plăcut, dar s-a lăsat. Ba nu, are canal, nu. Are un canal nou care ieșit și postează odată la câteva luni. Adică, na. Postează greu față de cum posta înainte, frate. Da? Ha, mă! Ce? Vreau lemn, vreau casă, Vreau caută pe net. Bă. Fac eu casă șmecheră tare, bă. Bă, dar nu subterană. Nu subterană. Ok, dacă nu iese bine, spargi tot. Bă, naiba. Spargi? Bă, da, E noapte, hai să ne băgăm în pământ și facem ceva. nu facem casa. Da, stecuri. E tu caută! Ce? Pe net. Ce să cauți, mă? Tu cauți, da? Mai am loc în inventar. Da. Așa. Prea multe stecuri de lemn. 3. Am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 stecuri de lemn. Bărci? Da. Sau? Haide! Facem un model. De casă pătrată. Haide. Nu casă pătrată! Și te spargi atunci. Dă-mi un stec. Dă-mi 2-3 stecuri. Thank you. Am dat lasă că fac cu măuntul cu ăla. Râul cea o fraia. Ce? Mic. Bă, tu ai ceva cu un rău. Rău
Bă, dar să știi că râul poate să fie și un râu apă. Bă, Da. nu ca. De ce? Atât de mare e casa. Ce? Ce nu ca atât de mare casa? E prea mică. Bă, naiba! Păi și facem cu etaj? Da, Nu, cred că e prea mare. bă, naiba. Da, ți pare mică. Ia zi. Păi am idei de acoperiș de la plat. Bă, Da. până unde faci? Păi ești beat. Bă, câte are pălaturi, frate? 1, 2, 3. 1, 2, 3, ok. 1, 2, am pus față. Așa, am pus 3. Sigur. Și vine drept. Ai pus 1, 2. Opa. Opa. Aici ai pus 1, 2. Bă, aici. Opa. Trebuie să spargem tot. Îmi dai toporul? De ce? Sau îl mai ai? Mhm. Nu-l mai ai? E pe folosite. Până unde? Cam? Eu vin cu asta, așa. Nu, zi până unde? Până aici? Mă, până unde vine, mă? Uite așa vin. Stai. Nu, e total greșit. Bă, mai trebuie să faci plat. Facem plac cu lemn. Bine, fă. Haide. Stai pe aici. Nu, stai de aici până... E bine, nu? Păi. Și ies 2, bă. Bă, și în cealaltă parte sunt 2. Mai acolo sunt 3, restul părților sunt 2. Nu, stai. Nu. Am greșit toată partea asta. Care parte? Ești Asta. ceva? Fac asta. Nu. Nu, sparge toate părțile astea. Care toate părțile? Asta. Mă refer, toată asta. Ușa las-o. Bun. Și pe aia o spargem. Bun, fii atent. Haide. 1, 2. Pam, pam, pam. Fă și tu acolo la tine. Pam, pam, pam. Bun, și acum... Ușile. Ce? Aici vin ușile. Ok. Se ridică. Mai sparge-le puțin ușile. De ce? Ah. Haide să Ia ridicăm tu în și sus. ăla. Ok, stai. De ce mi-ai dat o ușă? Give me that pussy. Bă, Uite și aici o să fie ferma. facem noi fermă. Uite bă că aici e loc clas. Vedem noi că Nu facem. ca. Eu îi acopăr în față. Bă, de ce ai făcut o ușă, bă, aici? Acolo o să fie ferma. Fiindcă e teren plat. Ai, mă. Se aude ceva? Mai am... Cât săgeți ai? 2. Am... Haide. Ai sugar cane. 1. Dă-l încoa. De ce? Dă-l! O să mai avem și dar ok. Lasă-mi toată mâncarea asta care am pus în fornal, clar. Ok. Să o plantez, bă, deșteptul cap de... Lasă-mi pe mine cu ferma. Te rog. Nu, că tu nu știi. No. Facem gard din piatră sau din lemn? Nu știu, cu ce arată mai sec. Atunci mai fac gard din simplu, cred. Fac să văd de model? Bă, de piatră, zic eu. Dar avem piatră. Am 59. Ok, dă-mi. Ajută-mă aici. Eu nu mai pot să alerg. Dă-mi și mie mâncare din cufăr. Dă-mi o Știm. câtă îmi dai. Ți-am dat 3 și mănânc și eu una ca să pot să alerg. Sau o vrei și pe asta? Nu, mănânc-o, că mi-am făcut full.
Mie mai trebuie una ca să fac full. În fine. Haide. Că nu sparg. Sparge una, poate mai urci și tu să mă ajuți. Stai puțin să sparg aici unul. De ce? Să urc sus. Și eu. A, să urci? Pune. Păcea mici. Cât mai ridicăm în sus? Ridică încă 5. Păi facem și etajul. Deci 1, 2, 3, 4, 5. Aoleu. Nu facem așa, facem uite așa. Și acoperim după. Ah! Asta așa. Eu știu ce fac? Mm. Nu calzi și faci așa câte două. E mai bine. Da. Dar nu putem să facem 3. Nu, că două le faci mai repede așa și după aia iar vii cu de știi? Și le faci. Puțin că aici am greșit. O să fie destul de greu, frate. Știu. Te ocupi tu și eu mă ocup de fermă. Ajută-mă și tu. Te ajut, eu fac stratul 2. Nu, tu faci stratul următor. Asta, care e? Acum tu faci. 1, 2, așa? Da. Sus. Nu, bă da. Să le mai faci tu. Eu Și mai... restul faci tu, da? Păi nu, păi ce mai ai de făcut? Păi mai ai de făcut după asta? Păi ești, îmi duci o omoară 2. Păi Și omoară. amarc. A? Amarc. Păi dă-i. Eu am și eu nevoie de arc, frate. Eu mă duc după el, ok? Păi tu m-am dus eu. Cât ață ai tu? Că ai niște ață. Am 2. Să-mi dai și mie câteva, că și mie între Arno, că ăla e pe... Te-ai uitat și tu la el, da. Și am venit după mine. Vă dau rect. Eu nu m-am rămas fără lemn, nu-mi dai și mie. Ia. Stai să vă dam 5. Ce stecuri? Ia lemn. Da, dăm și mie piatră, te rog. Atât am 59. Mersi. Ambele aici, acá. Bă, sparge și mie, și după mine astea. Stai, nu! Ce să mai pun, Pune cu lemn. Am. Ok. Te rog să spargi. Da. Eu mai dau un F3 ca să mai fac PS-uri. Și eu mi-am dat și acum am 70. Tu faci și acum, da? Da. Și acoperișul, te rog să mă ajuți, da? Da, o să ajut. Cam o idee șmecheră de acoperiș. O să fie unul plat. Dar nu cum crezi tu. Bine, dacă nu cred. Cred că o să mai ducem un om în serie, un constructor, că... Ba, cred că o Nu, să... Bogdan, nu. Nu, Bogdan! La cine? Nu știu, un tip. Că... De ce să fie un tip? Nu putem... Nu, să-l aducem un episod să construim. Aveam un prieten care construia. A ție nu-ți place să construiești? Nu, dar nu că... Nu, am modele faine. Ah. Nu puteți să spui dacă ferma arată șmecher sau shit. Adică modelul. La fix mi-a ajuns, frate. Da. Broncoa, uite-te așa de sus. Da, nu am ce să zice. Bă, sugar cane-ul meu oare a crescut? O să avem nevoie de mină. Să ducem mină. Păi, să mergem. Cât de curând, știi, nu? Ce? O să mergem. Cât de curând o să ne trească să găsim diamante în episodul... Bă, cât e ceasul? Și 33. Aia. Am filmat, Iar mergem la Payday. am filmat 33 de minute. Bă, nu le mai randez, le postez direct. Seria asta o postez direct, știi? Adică să fii urât sau de astea? Dar tot e 720 pe frate. Nu mai ieși... Sau, ba nu, ieși și aici de FPS-uri. Mare brânză. Am rămas fără lemn. Închem aici video primul? Asta? De aici? Nu, ai rămas fără lemn? Da. Serios? Tu nu mai ai? Da, da.
Păi da, da. Hai să facem acoperiș 5. Nu, frate, nici măcar n-am făcut chestia asta. Nu, facem... fac eu, terminăm astea, nu, termin lemnul, gata, am făcut... nu, am o idee de acoperiș, trebuie să mă cobor. Ne trebuie o scară, sau să Nu, vedem. nu, ce scară? Da. Ca să urcăm în sus în continuu. Fac eu? Las că fac eu scara. Am făcut. Hmm? Am făcut. De care lemn? Dar nu contează. Haide, dăm. Ba nu da aia scară, da. A, puța. Las că fac eu că am lemn mult. Mă, că la fix ne-a ajuns. Hai să măcar să avem să urcăm până acum. Am o... Ok, o să spargem după aia. Fii atent, am o idee așa. Fii atent. Facem așa. Fă... Slaburi? Nu, fă... Stai, lasă-mă pe mine, da? Tu sparge punctul ăla primul. Mă duc și să fac slaburi? Nu, tu lasă-mă doar pe mine. Tu ocupă-te de fermă sau ce ai chef. Păi îmi trebuie 2 iron, așa că o să mă duc să fac 3 iron, scuze. Am 2 inimi, fac. Și... Punctul curvar. Punctul curvar. Bă. Deci o bucățică de iron. Aoleu, câte slaburi o să ne trebuiască. Am eu destul lemn. Da, o să ne trebuiască foarte multe slaburi, frate. Deci 3 lemn egal 6 slaburi, nu? Da. Avem. Mult. Trebuie să mă ajut și tu aici. Nu pot singur. Fă. Stai un pic. Eu sunt mină. Și e imensă. Și cred că o să găsim diamante în mina asta, că e Da, imensă. hai să terminăm aici. Că deja am filmat 33 de minute, puii mei. Ok, este să găsesc eu 2 iron. Aha, uite ce 2 iron. 1, 2. Uitați la ce mă refer. Trebuie să facem și așa. Da, și așa, ceva mai probabil. Am și... Ce trebuie să facem? Ia atent cum fac. Aaaa! Uităm. Zegele, n-ai murit? Ce? N-ai murit? Păi eram full. Bă, dar nu mai faci scar de asta. Haide, hai să chem. Nu Am închei. făcut progres episodul ăsta. Bun, eu închei aici, pentru că am valoare. Haide. Bun, deci cam atunci pentru să ne revedem data viitoare. Bye, bye!